materie. Forța mea te sperie, mă vezi doar ca pe un criminal liric în serie. Corpul meu astral se întinde până în șambala și îmboală pe tine când te văd sceptic și narcoleptic. 3000 metadon, demonii care ți adulmecă feromonii, tipii umani pe care ai mani. Tu ești în deplinătatea facultăților chipurile, dar doar în deplinătatea grădinițelor când ne vezi nouă chipurile. Pupilele dilatate, ochi injectați și cu cearcăne. Dacă ai puterea, vino și încearcă-ne. Dar te voi fixa cu privirea. Tu evident nu vei evita, nu vei putea și vei levita. Ești invitatul meu să mă compari cu Mesmer. Încep deja să știi ceva. Tu ai să crești, când vei avea adevăratul crezi. Primești aceste vești și începi încet să vezi. Când mă primești în mintea ta, eu primez. Când te privesc, să știi că te privesc de libertatea gândurilor. Mă dezvolt în tine ca un embrion în vitro, dar în final totul vei avea liber arbitru. Și atunci mă întreb pentru ce vei opta, 30 de 40 sau 3 ori 10 la 8-a, adică 3000 ori 10 la 5-a. Și imediat după ce te văd cu ochii în soare, am să-ți iau fața în lupă, anagramă. Și atunci te vei uita la chat și vei constata că nu e 11 august 14.03.07. Explicația e că vexat te-ai eclipsat. Acum